Bună ziua din nou, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! Bună ziua din nou la cea de-a 6-a extragere a premiului pe care Fax Media Consulting îl oferă pentru înscrierile săptămânii precedente. Alături de mine, în formație completă, ca de obicei, se află doamna Mihaela Iovciulescu, avocat în Baroul Prahova, care îi spun bună ziua, și colega mea, doamna Lidiana Nicolae, secretarul general al companiei Fax Media. Bun, haideți să facem o scurtă trecere în revistă a ce s-a întâmplat până acum. După cum vă spuneam, suntem la cea de-a 6-a extragere. Precedentele 5 extrageri au fost câștigate în ordine de doamna Constandache Maranda de la Comuna Fundeni, județul Galați, domnul Șerban Laurențiu, Poliția Locală Târgoviște, județul Dâmbovița, doamna Elena Diaconiță de la municipiul Buzău, județul Buzău, doamna Ștefania Liana Țintea din Comuna Vulcan, județul Brașov și domnul Mihai Bâgu de la ACCU București. Aceștia sunt primii 5 câștigători. Iar astăzi, în cadrul acestei extrageri, vom afla numele celui de-al 6-lea câștigător al unui laptop oferit de compania Fax Media Consulting. Haideți să facem și adunarea înscrierilor. În săptămâna 16-20 iunie am avut 293 de înscrieri, 293 de fișe transmise de dumneavoastră. Astfel, luni 16 iunie, 58 de fișe, marți 17, 82 de înscrieri, miercuri 18 iunie 57, joi 19 iunie 55 și vineri 20 iunie 41, mai puține că a fost program scurt, nu-i așa? Vinerea. Deci 293 de înscrieri. Haideți să trecem la împăturirea formularelor dumneavoastră de înscriere, după care le introducem în urna mică, facem extragerea, vedem cine este câștigătorul, cine este rezerva 1 și rezerva 2, în cazul în care câștigătorul nu poate intra în posesia premiului, după care toate fișele vor ajunge în urna mare pentru a participa la tragerea finală pentru marele premiu la sfârșitul promoției, atunci când Fax Media Consulting oferă câștigătorului acelei extrageri un curs gratuit, atât cazare cât și cursul în sine, la alegerea câștigătorului. Bun, haideți să împăturim fișele. Așadar, 293 de înscrieri. Haideți să vedem cine este câștigătorul săptămânii 16-20 iunie, unde va pleca încă un laptop oferit de Fax Media Consulting. Colega mea, doamna Lili Nicolae, face extragerea. Doamna avocat Mihaela Iovciulescu ne va spune cine este câștigătorul. Și câștigătorul din această săptămână se numește Daniela Suceveanu, este de la Serviciul Public de Asistență Socială Satu Mare și, cum spuneam, este câștigătorul din această săptămână. Mulțumesc! Haideți să facem și tragerea pentru cele două rezerve. În cazul în care câștigătorul nu poate intra în posesia premiului, ori nu îndeplinește condițiile din regulament, ori refuză, se poate întâmpla, vom apela la rezerva numărul 1, apoi la rezerva numărul 2, și în improbabilul caz că niciunul nu intră în posesia premiului, acesta se reportează pentru trageri ulterioare. Deci, rezerva numărul 1. Rezerva numărul 1 din această săptămână este Șerbănescu Zoica, de la Primăria Comunei Mărculești, din localitatea Mărculești, județul Ialomița. Și rezerva numărul 2.
Rezerva numărul 2 este Ana Maria German, de la UAT municipiul Satu Mare, din municipiul Satu Mare, județul Satu Mare. Rezerva numărul 2. Rezerva numărul 2. Așadar, dragii mei, câștigătorul săptămânii 16-20 iunie dintre cele 293 de înscrieri este doamna Daniela Suceveanu de la Serviciul Public de Asistență Socială Satu Mare. Așadar, la Satu Mare pleacă laptopul oferit de Fax Media. În cazul în care câștigătorul nu reușește să intre în posesia premiului, asta vedea condițiile din regulamentul de participare. Rezerva numărul 1 este doamna Zoica Șerbănescu de la Primăria Comunei Mărculești, iar rezerva numărul 2, doamna German Ana Maria de la municipiul Satu Mare, de la Primăria municipiului Satu Mare. Acestea fiind spuse, vă readuc aminte că a fost astăzi cea de-a 6-a extragere. Până acum 6 laptopuri oferite de Fax Media Consulting au plecat către câștigătorii săptămânilor respective. Mai sunt încă 2 extrageri, adică pentru săptămâna 23-29 iunie și pentru săptămâna 30 iunie-6 iulie. Așadar, mai aveți încă 2 săptămâni în care puteți să trimiteți fișele de înscriere la cursurile Fax Media, astfel încât să participați la această tombolă, la această promoție a clienților. De asemenea, vă readuc aminte un lucru foarte important. Acum, urna mică se răstoarnă în urna mare, adică toate înscrierile dumneavoastră participă la marea extragere care va avea loc la finele tombolei și unde premiul oferit constă într-un curs absolut gratuit. Atât tariful de curs cât și costurile, cheltuielile de cazare, masă și ce mai sunt acolo. Bun. Înainte de a încheia, înainte de a ne lua la revedere, vreau să mulțumesc încă o dată doamnei Mihaela Iosculescu, doamnei Liliana Nicolae și să vă spun un lucru. Echipa Fax Media a făcut o vizită așa mai incognito pe la locațiile, iarăși folosesc acest termen deși nu-mi place, la hotelurile unde dumneavoastră veți fi cazați în perioada de vară, o vizită pentru a vedea cum sunt pregătiți hotelierii să vă întâmpine. Să știți că sunt lucruri foarte, foarte interesante, foarte frumoase. Săptămâna viitoare puteți intra pe site-ul Fax Media Consulting, pe www.faxmedia.ro și vedea live, vedea imagini despre hotelurile unde dumneavoastră sunteți așteptați. Cred eu că sunt lucruri care vă vor interesa. Încă o dată vă mulțumesc și pe săptămâna viitoare. Fax Media Consulting. Inteligență pentru un viitor împreună.